Bună, dragii mei! Bine v-am regăsit la Minutul de Sănătate. Astăzi vreau să vă vorbesc despre crema de corp Body Lotion. Este o cremă cu aloe vera și cu argan și este foarte bună pentru masaj și se aplică imediat după duș și o poate folosi toată familia. Este fără silicon sau gluten. Lasă o mireasmă ușoară de flori, favorizează hidratarea pielii, este foarte util în masaj și menține aspectul tânăr și sănătos al pielii. După masaj se absorbe rapid în piele și nu rămâne grasă. Este iubită de toată lumea și lasă o senzație de catifelare și o senzație mătăsoasă pe piele. Este o cremă extraordinară. Ți-o recomand cu mare drag. Până data viitoare îți doresc sănătate și bunătate.